Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul meu! Astăzi deschidem un subiect care ne macină pe toți, fie că recunoaștem sau nu, inteligența artificială. Este eroul pe care îl așteptam să ne salveze de cele mai mari probleme ale umanității, sau este cutia Pandorei pe care suntem pe cale să o deschidem, fără să știm ce ne așteaptă? Haideți să explorăm împreună acest labirint al viitorului. Probabil ați văzut și voi, la fel ca mine, acele clipuri virale cu roboți care fac parcurs mai bine ca unii atleți sau cu AI care poate crea opere de artă în câteva secunde. Pe de o parte, e absolut fascinant. Pe de altă parte, e puțin înfricoșător, nu? Tehnologia avansează cu o viteză amețitoare, iar discuțiile despre AI au părăsit de mult laboratoarele de cercetare și au intrat în casele noastre. De la asistenții virtuali pe care îi întrebăm despre vreme, până la algoritmii care ne recomandă următorul film, AI-ul este deja printre noi. Întrebarea care se pune nu mai este dacă AI va modela viitorul, ci cum o va face. Va fi un viitor utopic, în care bolile sunt eradicate, munca grea este preluată de mașini, iar noi ne putem dedica creativității și dezvoltării personale? Sau ne îndreptăm spre o distopie în stilul filmelor SF, unde libertatea noastră este doar o iluzie controlată de algoritmi? Să ne uităm mai întâi la partea plină a paharului, la promisiunile incredibile ale AI-ului. În medicină, de exemplu, inteligența artificială poate deja să analizeze imagini medicale, cum ar fi radiografiile sau RMN-urile, și să detecteze boli precum cancerul cu o precizie pe care ochiul uman o poate rata. Imaginați-vă un viitor în care diagnosticele sunt puse instantaneu și cu o acuratețe aproape perfectă. Asta ar însemna tratamente începute mai devreme și, implicit, nenumărate vieți salvate. Mai mult, AI-ul poate accelera descoperirile științifice într-un ritm pe care nu ni-l puteam imagina. Poate analiza seturi uriașe de date pentru a găsi modele care ne pot ajuta să dezvoltăm noi medicamente, să creăm materiale mai rezistente și mai sustenabile sau chiar să înțelegem mai bine misterele universului. Să trecem la un alt domeniu vital, mediul înconjurător. Schimbările climatice sunt, fără îndoială, cea mai mare provocare a generației noastre. Aici, AI-ul poate fi un aliat de nădejde. Poate optimiza rețelele electrice pentru a reduce consumul de energie, poate ajuta la dezvoltarea de surse de energie regenerabilă mai eficiente și poate monitoriza defrișările sau poluarea în timp real, permițându-ne să intervenim rapid. Putem folosi AI pentru a crea modele climatice mult mai precise, care să ne ajute să ne pregătim mai bine pentru fenomenele meteo extreme. Practic, AI ne oferă uneltele necesare pentru a deveni administratori mai buni ai propriei noastre planete. Și în viața de zi cu zi, beneficiile sunt deja vizibile. Mașinile autonome promit să reducă numărul accidentelor rutiere, care sunt cauzate în majoritate de erori umane. Sistemele inteligente din casele noastre ne pot ajuta să economisim energie și timp. Educația personalizată, adaptată nevoilor fiecărui elev în parte, nu mai este un vis, ci o posibilitate reală, datorită platformelor bazate pe AI. Pe scurt, potențialul AI-ului de a face bine este imens. Poate rezolva probleme complexe, poate spori eficiența în aproape orice domeniu și ne poate elibera timpul pentru a ne concentra pe ceea ce ne face cu adevărat umani: creativitatea, empatia și relațiile interpersonale. Pare un scenariu ideal, nu-i așa? Dar, după cum știm, orice monedă are două fețe. Și aici încep să apară îngrijorările, temerile care alimentează scenariile distopice. Una dintre cele mai mari și mai imediate frici este legată de piața muncii. Ce se va întâmpla cu milioanele de oameni ale căror joburi pot fi automatizate? Vorbim nu doar de muncitorii din fabrici, ci și de șoferi, casieri, operatori de call center și chiar de profesii considerate până acum sigure, precum contabilii, analiștii de date sau chiar anumiți programatori. Această tranziție ar putea crea o criză socială masivă dacă nu este gestionată corect. Ce facem cu o societate în care o mare parte din populație devine practic inutilă din punct of economic? Este o întrebare etică și socială profundă,
la care trebuie să găsim un răspuns urgent. Soluții precum venitul universal de bază sunt discutate, dar implementarea lor la scară largă este o provocare colosală. Apoi, există problema supravegherii și a controlului. Trăim deja într-o lume plină de camere de supraveghere, iar combinarea acestora cu tehnologii de recunoaștere facială bazate pe AI deschide calea către un nivel de monitorizare fără precedent. În unele țări vedem deja cum aceste sisteme sunt folosite pentru a crea scoruri sociale care determină accesul cetățenilor la anumite servicii. Linia dintre siguranță și un stat polițienesc orwellian devine extrem de subțire. Unde ne oprim? Cine stabilește limitele? Și ce se întâmplă când aceste sisteme fac greșeli? Algoritmii de AI nu sunt perfecți. Ei sunt antrenați pe date din lumea reală, iar dacă aceste date conțin prejudecăți rasiale, de gen sau de orice alt fel, AI-ul le va învăța și le va amplifica. Am văzut deja exemple de algoritmi de recrutare care discriminau femeile sau de sisteme de recunoaștere facială care aveau o rată de eroare mult mai mare pentru persoanele de culoare. Aceste biasuri algoritmice pot avea consecințe devastatoare în lumea reală, perpetuând și adâncind inegalitățile existente. Poate cea mai mare teamă alimentată de cultura pop și de filmele SF este cea a unei superinteligențe. Un AI care devine atât de avansat încât depășește inteligența umană și scapă de sub controlul nostru. Ce se întâmplă dacă un astfel de AI, creat poate cu cele mai bune intenții, decide că cea mai mare amenințare pentru planetă este chiar umanitatea? Este un scenariu extrem de sigur, dar mulți experți de top în domeniu, inclusiv oameni precum regretatul Stephen Hawking sau Elon Musk, au avertizat asupra acestor riscuri existențiale. Nu este vorba de roboți cu ochi roșii ca în Terminator, ci de un sistem care ar putea manipula piețele financiare, rețelele de informații sau sistemele de armament, într-un mod pe care noi nu l-am putea nici anticipa, nici contracara. Deci, iată-ne la răscruce. Pe de o parte, un viitor luminos, plin de promisiuni. Pe de altă parte, o perspectivă sumbră, plină de pericole. Unde este adevărul? Ca de obicei, probabil undeva la mijloc. AI-ul nu este în mod inerent bun sau rău. Este o unealtă. O unealtă incredibil de puternică, dar totuși o unealtă. La fel cum focul ne-a permis să ne încălzim și să gătim, dar și să distrugem, la fel și AI-ul poate fi folosit pentru a construi sau pentru a dărâma. Cheia stă în mâinile noastre. Depinde de noi, ca societate, să stabilim regulile jocului. Avem nevoie de reglementări clare, de un cadru etic solid, care să ghideze dezvoltarea și implementarea inteligenței artificiale. Trebuie să ne asigurăm că aceste tehnologii sunt dezvoltate într-un mod transparent, responsabil și aliniat cu valorile umane. Nu putem lăsa dezvoltarea AI-ului doar în seama companiilor de tehnologie, a căror principală motivație este profitul. Este o discuție care trebuie să includă guverne, eticieni, sociologi, filosofi și, cel mai important, pe noi toți, cetățenii de rând. Trebuie să investim în educație, nu doar pentru a forma viitorii experți în AI, ci pentru a crea o populație informată capabilă să înțeleagă atât beneficiile, cât și riscurile acestei tehnologii. Trebuie să ne gândim la reconversie profesională, la plase de siguranță socială și la moduri de a ne asigura că nimeni nu este lăsat în urmă în această nouă revoluție industrială. În concluzie, AI-ul nu este nici salvatorul mesianic, nici distrugătorul apocaliptic. Este o oglindă a noastră. Va reflecta și va amplifica atât cele mai bune cât și cele mai rele aspecte ale umanității. Provocarea noastră este să ne asigurăm că înclinăm balanța spre bine, să folosim această tehnologie extraordinară pentru a construi un viitor mai bun, mai echitabil și mai prosper pentru toți, nu doar pentru o elită. Viitorul nu este încă scris. Îl scriem noi în fiecare zi prin deciziile pe care le luăm sau pe care refuzăm să le luăm. Ignorarea acestei revoluții nu este o opțiune. Trebuie să ne implicăm, să ne informăm și să participăm la această conversație crucială. Acum sunt foarte curios
să aud părerea voastră. Sunteți mai degrabă optimiști sau pesimiști în ceea ce privește viitorul cu AI? Care este cea mai mare teamă a voastră legată de inteligența artificială? Și care este cel mai mare beneficiu pe care îl anticipați? Lăsați-mi un comentariu mai jos, chiar vreau să pornim o dezbatere pe tema asta. Este prea importantă pentru a fi ignorată. Vă mulțumesc mult că ați urmărit acest video până la capăt. Dacă v-a plăcut și vreți să mai abordăm astfel de subiecte complexe, nu uitați să dați un like, să distribuiți acest clip prietenilor voștri și, cel mai important, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a fi la curent cu următoarele materiale. Până data viitoare, rămâneți curioși și gândiți-vă la viitor. Pe curând!